What I want to preach on tonight Despre ce vreau să predic în această seară is a message from a mother. este un mesaj pentru mamă. When you read the book of Proverbs, Când citești cartea Proverbe, almost all of it aproape toată is the advice of a father to his son. este un sfat de la tatăl spre fiul său. Most of it really seems to be things that David had passed to Solomon. Majoritatea se pare că este ceea ce David a dat mai departe lui fiul său Solomon. Chapter 31 is unique Capitolul 31 este unic in that it seems to be that this is Bathsheba speaking și to se Solomon. pare că aici este Bathsheba care vorbește lui Solomon. It would seem that Lemuel S-ar părea că Lemuel was her nickname for him. era numele prescurtat Now, pentru el. the Bible never specifically states that. Biblia nu spune niciodată în mod specific aceasta. So you don't have to agree with that Tu statement. nu trebuie să fii de acord cu acest ce spune. What I can say though Dar doar ce pot să spun is that the name Lemuel simply means God with him. este că numele Lemuel înseamnă Dumnezeu cu el. So when you read this passage, Când citești acest pasaj, it seems like his mother was warning him about everything he would actually deal with. se pare că mama lui ar fi avertizat prin tot ce le va avea de-a face. Because most of what she discusses in this Că chapter majoritatea ceea ce discută în acest capitol are the exact things that Solomon fell to. sunt exact lucrurile care Solomon a eșuat. And so I do personally believe Eu, în mod personal, cred that Lemuel was her nickname for him. că Lemuel era numele prescurtat care l-a dat lui. And that this is Bathsheba's message to Și Solomon. acesta este mesajul lui Bathsheba spre Solomon. It fits with the nature of the rest of the book. Se potrivește cu natura restului din cărți. And without that, Și fără aceasta, you don't know who Lemuel is. tu nu You don't know who Lemuel știi is. cine este Lemuel. It's still a beautiful message. Este încă un mesaj frumos. It's still the inspired word of God. Este încă cuvântul lui Dumnezeu inspirat. But when you take that it might be Solomon into consideration, Dar când iei că posibil ar fi Solomon în considerare, it changes a whole lot of how you read this chapter after that. schimbă tot felul în care tu ai citit acest capitol. So let's begin just by reading verse 1 and 2. Începem prin a citi versetul 1 și 2. The words of King Lemuel, the prophecy that his mother taught him. Cuvintele împăratului Lemuel, profeția pe care mama lui l-a învățat. What my son and what the son of my womb and what the son of my vows. Ce fiul meu și ce fiul pântecului meu și ce fiul promisiunilor mele. Let's go and read verse 3 as well. Cite versetul 3. Give not thy strength unto women, nor thy ways to that which destroyeth kings. Nu da vigoarea ta femeilor, nici căile tale acelor ea ce distruge împărați. Now you read verse 3 Citești versetul 3 and tell me that this is not a perfect warning to Solomon. și spune mie că nu este o avertizare perfectă spre Solomon. This is exactly what God warned him about. Aceasta este exact ceea ce l-a avertizat. This is what he's warned about by others. Este despre ce a fost avertizat de alții. And here it seems his own mother was telling him. Și aici se pare că propria lui mamă i-a spus. Don't give your heart to strange women. Să nu-ți dai inima spre femei străine. So it seems like Solomon got this advice from a lot of people. Se pare că Solomon a primit acest sfat de la mulți oameni. Now we know he didn't listen. Noi știm că el nu a ascultat. He would go on to marry enough wives El s-a căsătorit cu multe soții. that it would almost take him 3 years to see a wife again. Că aproape i-ar fi luat 3 ani să vadă una dintre soțiile lui din nou. If he simply visited one a day. Dacă le-ar fi vizitat în mod simplu una pe That doesn't make sense to you. He married getting close to 1,000. Aceasta nu face sens că atât de s-a căsătorit cu aproape 1000. If you count concubines and everything else. Dacă le număra concubinele și așa mai departe. According to the Bible, the great cause of his downfall Conform Bibliei, cea mai mare cauză a căderii lui was that these wives turned his hearts to their gods, era că aceste neveste i-a întors inima spre Dumnezeii lor. but also that he got involved with things Dar de asemenea el a fost implicat cu that lucruri God specifically said a king shouldn't get involved care with. Dumnezeu în mod specific a spus că un împărat nu ar fi trebuit să fie implicat. So I said, when you read that third verse, Când citește cel al treilea verset, I mean, it really becomes a prophecy about Solomon. devine o profeție despre Solomon. Especially when you consider he wrote this book in about the middle of his life. În mod special când consider că a scris această carte în mijlocul vieții lui, la mijlocul vieții lui.
So what I want to see Ce vreau să vezi is simply what advice his mother gave him. este simplu ce sfat i-a dat mama lui. Now I think the chapter breaks down into two thoughts. Eu cred că acest capitol se rupe în două idei. One is about not giving his strength to women, Una este să nu-i dea tăria la femei, spre femei, and the other is about not giving himself to the things that defile kings. și celălalt să nu se dăruiască spre lucruri care l-ar spurca pe împărat. But the emphasis of that one, Dar accentul pentru aceasta, since that's a fairly vague statement, din caz că acesta este un ceva foarte vag, is that from that point on he'll talk about alcohol. este că de aici mai departe va vorbi despre alcool. And that a king should not give himself to anything that will pervert his judgment. Că un împărat nu ar trebui să se dea pentru nimic care i-a schimba judecata lui. So essentially his mother's advice comes down to those two things. În mod esențial, sfatul mamelui va veni la aceste două lucruri. Stay away from strange women and alcohol. Să stai departe de femei străine și de alcool. Now, I mean, there's so much incredible advice in this chapter. Sunt o grămadă de sfaturi incredibile în acest I mean, capitol. I guarantee you've heard over and over Eu îți garantez că ai auzit ori și după ori preaching on the Proverbs 31 woman. predicând despre femeia din Proverbele 31. I mean, there's so much to be taken from here. Este atât de mult de să primești aici. But essentially, this is a mother Dar în mod esențial aici este o mamă telling her son care spune fiului ei that you're meant for better că things. tu ești făcut pentru lucruri mai bune. So don't waste your life Și nu-ți risipi viața chasing after women să fugi după femei and alcohol. și după alcool. And that's essentially the advice of Proverbs 31. Acesta este în mod esențial sfatul Proverbele 31. Now, since the first one in that verse Primul din acest verset de când is that she tells him, give not thy strength to women, spune să nu te dai femeilor, and since it is Mother's Day, să nu dai tăria ta femeilor și deoarece este ziua mamelor, we'll focus more on that part. vom accentua mai mult pe această parte. So that means we're going to have to drop down to verse 10, Aceasta înseamnă că vom sări la versetul 10 and then either later in this message or next week, și ori mai târziu în acest mesaj sau săptămâna viitoare we'll come back and fill in the gap in vom between. veni înapoi și vom umple lipsurile. So in verse 10, Versetul 10 he said, who can bind a virtuous woman, for her price is far above rubies. spune, cine poate găsi o femeie virtuoasă, fiindcă prețul ei este mult peste cel al rubinelor. Now, what is going to be described Ce va fi descris aici is essentially the perfect wife. este în mod esențial femeia perfectă. I mean, I don't know that you can ask for anything better than what's described here. Eu nu cred că poți să ceri pentru ceva mai bun decât ce este descris aici. If you're asking for what's described here, you may be asking for too much. Dacă tu ceri pentru ce este descris aici, poate ceri prea mult. So you're definitely asking for too much if you're asking for more. Dar cu siguranță ceri prea mult dacă ceri pentru prea mult. So what we see Ce vedem is a very simple statement. este ceva foarte simplu spus. It says the price of a virtuous woman, Spune prețul unei femei virtuoase, which in itself is a deep statement. care acesta este deja foarte adâncit. But because we're not doing a deep study of Proverbs Dar 31, din cauza că nu facem un studiu adâncit despre Proverbele 31, for the sake of keeping things moving, pentru ca să ținem lucrurile să se miște repede, we'll just say it like this. cum spune în așa fel. The woman he's about to describe Femeia pe care ea este gata să descrie is not going to be easy to find. nu va fi ușor de găsit. She's not just some woman Ea nu este orice femeie that you're going to find at work or on the care streets. găsești pe străzi la serviciu. You're not going to run across her by chance. Nu te vei întâlni cu ea doar prin șansă And you're not going to win her easy. și nu o vei câștiga ușor. Because she's worth far more than you can imagine. Din cauza că ea costă mai mult decât poți să-ți He imaginezi. says she's worth more than rubies. Spune că ea este mai valoroasă decât rubinele. Now, I would just simply put it like this. Eu mă simplu aș spune în așa fel. She's going to be worth more than any of the other women are. Ea este mai valoroasă decât celelalte femei. The women you see who don't act like this. Femeile care le vezi că nu acționează în așa fel. Or at least are not trying to be Sau like cel this. puțin nu încearcă să fie așa. So, what he's going to describe, though, Ce va descrie, dar in itself can also be broken down to just a few thoughts. ea însuși poate să fie despărțită în câteva idei. That's why, since we're not doing a deep study, we may be able to get through the whole thing. Deoarece vom face un studiu mare adâncit, poate vom trece prin tot acest capitol. Because the fact is,
faptul este, you could justify doing an entire study, poți să faci un studiu întreg, spending weeks preaching petrecând, săptămâni predicând, on just this passage. doar din acest pasaj. Because you'll see here Vei vedea aici what God is describing ceea ce Dumnezeu descrie, the model or example for a wife should be. modelul sau exemplu unei femei cum ar trebui să fie. Now, I'm not saying that I expect you Eu nu voi spune că eu mă aștept de la tine to be perfect. să fii perfectă. I mean, I think with my wife I got about as close as I can, Eu cred că cu nevastă mea am primit cel mai apropiat care pot. but everybody has a limit somewhere. Dar fiecare are o limită undeva. But if you want to see God's description of what a perfect wife would be, Dar dacă vrei să vezi descrierea lui Dumnezeu cum ar trebui să fie o soție perfectă, this is it. aceasta este. So, men, Bărbaților, you want to see what you should really be expecting from a woman, vrei să vezi ce ar trebui să aștepți de la o femeie, instead of just chasing after things that are worthless. în loc să fugi după lucruri care nu sunt valoroase. Here's your chapter. Aici este capitolul tău. Women, you want to see what kind of woman you should be striving to be, Femeilor, vreți să știți ce fel de femeie ar trebui să fiți? so that your price is far above rubies, Ca prețul vostru să fie mai presus decât rubinele? to be the kind of woman God wants you to Să be. fiți acele fel de femei care Dumnezeu vrea să fiți? This is your chapter. Acesta este capitolul vostru. So, for both sides, Pentru amândouă părți, there's plenty here. sunt destule aici. I mean, even if you're a lady that's already married, Chiar dacă ești o nevastă care ești deja căsătorită, you can always afford to raise the level of expectation a little higher. tu întotdeauna poți să ridici nivelul așteptărilor un pic mai înalt. As Christians, Ca creștini, our life should be a constant movement forward. viața noastră întotdeauna ar trebui să ne mișcăm înainte. We should not be willing to go backwards, Nu ar trebui să fim voioși să mergem înapoi, nor to be content to sit still. sau să fim mulțumiți să rămânem așa cum suntem. That we should be striving to be more like our Noi Savior ar trebui să încercăm să fim mai mult ca Salvatorul nostru and more like what God wants us to și be. mai mult așa cum Dumnezeu vrea ca noi să fim. I mean, we saw many times in Ephesians 4, that's what God Am says. văzut de multe ori în Efeseni 4, acesta este ce Dumnezeu ne spune. That, He's given us pastors and so forth Ne-a dat păstori și așa mai departe, to help us to measure a little closer to the measurement of Christ. să ne ajute pe noi să ne măsurăm un pic mai apropie cu măsurarea lui Hristos. And that's why He sets standards like this. De aceea cu standarde ca acestea, Is so that you're not content ca tu să nu fii mulțumit, that wherever you're at is good enough, că acolo unde ești tu este de ajuns de bine, but that you should be looking for better. dacă ar trebui să te uiți pentru mai bine. Now, for the men who are not married, Pentru bărbații care nu sunt căsătoriți, this is very simple for you. este foarte simplu pentru tine. If you're striving to serve God, Dacă tu încerci să îți slujești pe Dumnezeu, then this is the kind of wife you should be looking for. acesta este felul de nevastă care ar trebui să o You cauți. shouldn't be settling for anything less Nu ar trebui să te mulțumești cu ceva mai puțin, than a woman who's doing her best to be everything God wants her to be. decât cu o femeie care face cea mai bună așa cum Dumnezeu vrea ca ea să fie. Now, if the ladies feel like it's unfair, wait till Father's Day. I'll have some stuff to say to the men. Dacă femeilor vă credeți că acesta este nu este corect, așteptați până la ziua taților și am ceva de spus. You have no room to complain because I'm always harder on the men than I am the women. Nu aveți nimic de a plânge din cauza că întotdeauna voi fi mai tare, mai răutăcios spre bărbați decât This morning I wasn't even supposed to preach on the men, and somehow I still preached on the men. În această dimineață nu ar trebui să predic despre bărbați, dar cumva am sfârșit predicându-le lor. So, what are some things that he says Dar care sunt câteva lucruri care le spune this virtuous woman should be că exhibiting or showing? această femeie virtuoasă trebuie să arate? What's the example that she's setting for all the ladies? Care este exemplul care ea îl pune pentru toate femeile? Let's read verse 11. Citim versetul 11. The heart of her husband doth safely trust in her, so that he shall have no need of spoil. Inima soțului ei se încrede în ea, așa încât el nu va avea nevoie de pradă. She will do him good and not evil all the days of her life. Ea îi va face bine și nu rău în toate zilele vieții ei. If I can say one of the most important things about her Dacă pot să spun unul dintre cele mai importante lucruri despre ea, is that she is the kind of woman este că ea este cel fel de femeie that her husband can trust in her. care soțul ei poate să se încreadă în ea.
You know, that he doesn't have to worry that when he's going to work, El nu trebuie să se îngrijorească atunci când merge la serviciu, that she's talking to other guys. că ea vorbește cu alți bărbați. He doesn't have to worry that she's doing things that are dishonest, El nu trebuie să se îngrijoreze că ea face lucruri care nu sunt oneste, but that he can trust safely in her, dacă el poate să se încreadă în mod cu siguranță în ea. that she's trying to do good by him. Că ea încearcă să-i facă bine lui. Now that sounds like a really high standard, Aceasta sună că este un standard foarte înalt. but I'm going to be honest, that's the minimum that you should be expecting. Dar voi fi onest, acesta este cel mai puțin care trebuie să te aștepți. In a marriage, Într-o căsătorie, the very least you should be able to expect of your spouse cel mai puțin care ar trebui să aștepți într-o soțul tău sau soția ta is that you can trust them este că poți să te încrezi în and el that their intention is to do right by you. și că intenția este să le faci bine. In fact, let's take it beyond right, Hai să mergem peste drept, because good actually goes beyond right. că să faci bine este trece peste ceea ce trebuie să faci. Right is only doing what is required. Să faci drept este ceea ce ți este cerut. Good is doing beyond that. Să faci bine este peste. If you don't understand that, Dacă nu înțelegi, let's put it this way. să spunem în așa fel. If I own a shop Dacă eu am un magazin and you come in my store și tu vii la magazinul meu and you want to buy something from și me, vrei să cumperi ceva de la mine and I tell you that the price of this is 8 și euros, îți spun că prețul este 8 euro and you give me 8 și euros, îți dai 8 euro and I give you a product, și îți dau produsul, I did right by you. am făcut drept cu tine. Good, on the other hand, Dar bun pe cealaltă parte, that's me giving you a free bag to carry it eu in. să-ți dau o plasă sau car produsul, That's me throwing in some other stuff for you. să-ți mai pun și alte lucruri acolo. That's me doing extra. Aceasta este eu făcând extra. If you don't believe that, Dacă nu crezi next aceasta, time you go to the store data viitoare când mergi la magazin and the guy behind the register și tipul în spatele caseriei tells you a price, îți spune prețul, takes your money, îți ia banii, gives you a product, îți dă produsul and nothing more, și nimic altceva. then I want you to walk out of the store and say, oh, that is such a good man. Eu vreau să pleci de la magazin și spui, acesta a fost un tip foarte bun. No, you'll walk out the store feeling like he did right by you. Vei pleca de magazin și vei spune că mi-a făcut drept. When you walk out saying that's a good man, Când vei pleca și vei spune, acesta este un bărbat bun, is when you walk out with more than what you paid for. este când pleci cu mai mult decât pentru ce ai plătit. When they go above and beyond. Când ei trec peste și îți dă mai mult. You know, when they're supposed to just fix one thing for you and they go ahead and fix the rest. Când ar trebui să-ți repare un lucru și îți va repara totul. So that's what I mean. Ce vreau să spun? When I say that he says she should be doing good by her Acesta husband, este ceea ce am vrut să spun, că ea ar trebui să facă bine. not just right. Și nu doar ce este drept. That's a bare minimum. Aceasta este minim. But let me just be very clear about Să this. fiu foarte clar despre aceasta. Any marriage Fiecare căsătorie where you have to lock your phone, unde tu trebuie să-ți închizi telefonul, where you have to have separate Facebook accounts unde ar trebui să ai conturi separate with your own individual cu, passwords, password diferite, there is something wrong. este ceva greșit. Because in a marriage, two should be one. Din cauza într-o căsătorie, doi ar trebui să fie unul. And God says about a man Și Dumnezeu spune despre un bărbat, that when he takes care of his wife, atunci când el are grijă despre nevastă, by extension, he's taking care of himself. prin extensie, el are grijă de el însuși. Because they are one flesh. Din cauza că ei sunt o singură And carne. God says no man's ever hated his flesh, Și Dumnezeu spune că niciun bărbat nu și-a urât but he feeds it and takes care of it. El o hrănește și are grijă de ea. And he lets it rest when it's tired. O lasă să se odihnească atunci când este obosit. And so that's his example. Acesta este exemplul. That in a man, Într-un om, we don't just do what's necessary for our flesh. noi nu facem ceea ce este necesar pentru carnea noastră, You know, we're good to it. pentru trupul nostru. Noi suntem That's buni. part of the problem we have today. Aceasta este probabil problema care avem astăzi. We're too good to it. Noi suntem prea buni. That's why we have to go to the dentist. De aceea noi trebuie să mergem la dentiști. That's why we're unhealthy. De aceea suntem nesănătoși. Because we're not good to it the way we should Din be. cauza că noi nu suntem buni așa cum ar trebui să fim. It likes candy and Martin needs money, so we just go ahead and let the two go together. Ne place bomboane, Martin are nevoie de bani și atunci suntem mână-mână. But it's a simple thing. Este un lucru simplu. That just like God says a man Așa cum Dumnezeu spune că un bărbat should be good to his wife because he's being good to ar himself. trebui să fie bun pentru neveste lui din cauza că este bun spre el însuși, It's no different for a wife. nu este o diferență pentru o nevastă.
when you're good to your husband, când tu ești bună spre soțul tău, by extension, you are good to yourself. prin extensie, tu ești bună If spre for no other reason Dacă nu pentru altceva motiv, than the fact that when you make him happy, faptul atunci când îl faci fericit, he's more likely to do nice stuff for you. el face mai multe lucruri drăguțe pentru tine. But more than anything, Dar mai mult decât orice, it's because of this simple fact. este din cauza acestui fapt simplu. When you get married, you're no longer two separate people, Când te căsătorești, nu mai sunteți două persoane separate, but two become one. dar două idei. If one goes down, the other goes with it. Dacă unul merge jos, celălalt merge cu el. If one goes up, the other goes with it. Dacă celălalt merge sus, celălalt merge cu el. Anything else Orice altceva, is like you're trying to amputate the body. este ca și cum tu încerci să amputezi trupul. And so what he's teaching about the Și wife, ne învață despre nevastă, about this virtuous woman, despre această femeie virtuoasă, is that at the very basic, este că la cel mai bazic, she's the kind of wife her husband can trust her. el este acea fel de femeie care soțul ei poate să se încredă în That ea. he's not at work worrying what she's doing. Căci el nu este la serviciu îngrijorându-se despre ce face ea. That every time he sees her unlock her phone, Fiecare dată când o vede că își blochează he doesn't telefonul, feel like he has to look over her shoulder to see what he can el find. nu se simte să trebuie să se uite peste umăr ca să vadă ce află. In fact, let me just help your marriage with that. Lasă-mă să te ajut în căsătorie cu aceasta. If you have anything secret from your spouse, Dacă tu ai ceva secret de nevastă sau soțul tău, if there's any passwords, dacă este o parolă, anything orice, that you feel compelled, you have to hide from care them. tu te simți că trebuie să ascunzi de la ei, Unless it's their birthday gift, numai dacă este darul lor de ziua lor de naștere, then you are doing something wrong. atunci tu faci ceva greșit. Because if it's not sin, Dacă nu este păcat, you have no reason to hide it nu from ai them. niciun motiv să ascunzi de la el. Because the two are one. Din cauza că cei doi sunt unul. And so what we can see Ce putem să vedem is at the very basic level este că la nivelul cel mai of what basic, a woman should be striving to be despre ce o femeie ar trebui să dorească să fie and what a man should be expecting și ce un bărbat ar trebui să aștepte, is that she's the kind of lady este că ea este acel fel de doamnă that his heart can safely trust in her care inima lui poate să se încreadă în siguranță în ea. because she's trying to do good by him and not evil. Din cauza că ea încearcă să-i facă bine și nu rău. That's the bottom level. Acesta este nivelul, deci, cel mai jos. There's a few verses I think go with that thought. Sunt câteva versete care cred că merge cu această idee. If we read verse 22 and 23, Dacă vom citi versetul 23 și 22 și 23, she maketh herself covering of tapestry, her covering is silk and purple. ea își face singur cuverturi, îmbrăcămintea ei este mătase și purpură. Her husband is known in the gates when he sitteth among the elders of the land. Soțul ei este cunoscut la porți când șade printre bătrânii țării. Now, essentially, those verses Ce spune în mod esențial aceste versete? are teaching that she is the kind of woman Ne învață că ea este cel fel de femeie who, again, is not only doing the bare minimum care, din nou, nu face cel mai puțin of being trustworthy and decent, de a se încrede și de a fi decentă, but she lives in a way that she brings honor and not shame to her husband. dar ea trăiește în așa fel care aduce onoare și nu rușine soțului ei. That when she gets out of bed in the morning, Când ea se trezește dimineața, before she goes out, înainte să plece, she changes out of her pajamas. ea se schimbă din pijamale ei, She washes her hair. își spală părul, She doesn't go around the city making her family look bad. ea nu pleacă în oraș și își face ca familia ei să arătă. You may not have that problem much here, but where I come from, Poate nu ai această problemă aici, dar de unde vin eu? most people have never learned that you're not supposed to go to the store in your underwear or pajamas. Majoritatea oamenilor nu au învățat că nu poți să mergi în pijamale sau în chiloți. But she takes care of herself. Dar ea are grijă de ea. He says her covering are like tapestries. Spune că îmbrăcămintea ei este cu mătase. That, she dresses nice. Ea se îmbracă frumos. Now, by itself, Acesta prin ea însuși that would seem like it's not connected. se pare că nu este conectat. But because the very next Dar verse din cauza că următorul verset speaks about her husband vorbește despre soțul ei being honored să fie onorat and sitting in the gates. și stă la, este cunoscut la Now, porți. if you don't know this about the Bible, Dacă nu știi despre aceasta, despre Biblie, when it talks about someone sitting above the gates or in the când gates, vorbește cineva stă la porți sau deasupra porților, that in that point in time, în acel timp,
That's typically where they would meet to conduct business. În mod tipic este unde ei se întâlneau să aibă să vorbească. That's where the men who were in charge, Acolo este bărbații care erau the respected men, cei care respectați, would meet to discuss the politics and things of the city. să fi întâlniți să discute politicile și lucruri despre oraș. That's why you hear the Bible actually mention that a lot. De aceea auzi că Biblia menționează acest lucru de multe ori. Even for example, one reason we know Lot Ca exemplu, un motiv de ce noi știm că Lot was a politician in era un Sodom politician în Sodoma, was because we see that he held a position in the gate. era din cauza că vedem că el a avut o poziție la porți. So that's just a terminology for that. Acesta este un termen pentru aceasta. So what I'm saying Ce vreau să is he spun goes from that thought este că merge de la această idee that she behaves herself honorably că ea se arată onorabilă and immediately follows și that imediat urmând with her husband also being someone who is honored. soțul ei este cineva care este onorat. So essentially, În mod esențial, she brings honor to her husband. ea îi aduce onoare soțul ei. I mean, again, these verses and thoughts are deep enough. Din nou, aceste versete și idei sunt atât de adâncite We could spend weeks doing a thought-by-thought study. că putem să petrecem săptămâni de a face idei prin studiu. But I'm trying to simplify this for you tonight. Dar vreau să fac acest simplu pentru tine în această seară. That to simplify this, Ca să simplific asta, she is the kind of woman ea este acel fel de femeie that behaves honorably enough care arată de ajuns de onorabilă, that she brings respect and honor to her husband. că ea îi aduce respect și onoare soțului ei. She doesn't bring shame to him. Ea nu îi aduce rușine. And there are so many examples you can think of in illustration of Atât that. de multe exemple care putem să ne gândim despre ea. Of men who they themselves Despre bărbați care ei însuși, are fairly decent guys. oameni decenți, But because they married either a contentious dar wife din cauza că s-au căsătorit cu femei plângărețe, or a wife who just behaves unseemly or improper, da, și cu o femeie care nu ascultă corect, their reputation and testimony and so forth are hurt by that. mărturia lor și reputația lor este rănită de I asta. guarantee if you think, you won't have to think hard to think of someone. Îți garantez, dacă te gândești, nu trebuie să te gândești prea mult ca să găsești pe cineva. I just don't want to give illustrations because then I might actually name someone somebody knows. Nu vreau să dau ilustrații din cauza poate nu mănesc pe cineva care voi cunoașteți. But you see in this Dar vedeți în aceasta that at the most basic level, că la cel mai basic nivel, she's trustworthy and has his best ea este intention. de încrezut și el se încrede în ea. One step further of that same thought Un pas mai departe de această is idee, that she conducts herself in an honorable way ea se arată într-un fel onorabil and therefore brings honor to her husband. și din aceasta îi aduce onoare soțului ei. Because I can say the opposite. Eu pot să spun opusul. That I've seen some men Eu am văzut câțiva bărbați who just really aren't worth much. care nu valorează prea mult. But because they married a good wife, Dar din cauza că s-au căsătorit cu o nevastă bună, people have respect of them. oamenii au respect de ei. In fact, you can see an example of that in the Bible. De fapt, vezi exemplu de acesta în Biblie. Think of Abigail and Nabal. Când ești despre Abigail și Nabal. He was a pretty sorry fellow. El era un om foarte jalnic. The only thing that kept him from getting his head cut off sooner Singurul lucru care l-a ținut să nu aibă capul tăiat mai devreme was that he was married to a good wife who was very smart. era că s-a căsătorit cu o nevastă bună și foarte deșteaptă. And because she behaved herself Și honorably, din cauza că ea s-a arătat pe ea însuși onorabilă, he lived a little bit longer. el a trăit un pic mai mult. You know, people showed him a little bit more respect because of her. Oamenii i-au arătat un pic mai mult respect din cauza ei. So you see that even in the Bible. Vezi aceasta chiar și în Biblie. Then I'll even add verse 28, Voi adăuga versetul 28, where it says, her children arise up and call her blessed, her husband also, and he praiseth her. copiii ei se ridică și o numesc binecuvântată, soțul ei la fel și o laudă. See, she doesn't just conduct herself that way in public, Ea nu doar se arată în așa fel în public, but according to this, even at home, dar conform cu aceasta chiar și acasă, she behaves honorably enough ea se arată onorabilă îndeajuns, that her family honors her. că familia ei o onorează. And that's proper.
Aceasta este It corect. should be that way. Ar trebui să fie în așa fel. It should be that when she's cooked a meal, Ar trebui să fie atunci când ea gătește o masă. everybody appreciates that. Toți apreciază aceasta. And they thank her. Și îi mulțumesc. And they show her respect for that. Și îi arată respect. It should be that when she's worked all day to try to clean the Ar house, trebui atunci când ea a muncit toată ziua încercând să curețe casa. that people show some respect of that. Oamenii îi arată un pic respect. And that's just basic stuff. Și acestea sunt doar lucruri bazice. That's a principle that you could take it so much further. Acesta este un principiu care poți să le iei mult mai departe. But to make that simple though, Dar să fie acesta simplu, she's not just the kind of woman who's honorable when she's outside the house. ea nu este acest fel de femeie care este onorabilă atunci când este afară din Like casă. some women you see who are submissive outside but contentious inside. Așa cum sunt unele femei care sunt ascultătoare afară, dar plângăcioase în casă. But she's honorable even when the door is closed. Dar ea este dă onoare chiar și atunci când ușa That's este why her închisă. family honors her, not just people in the street. De aceea familia îi dă onoare, nu doar oamenii de pe stradă. So that's the first thought I can say about her. Acesta este primul lucru care pot să spun despre ea. The second, we go back to verse 13. Al doilea, mergem înapoi la versetul 13. It says, she seeketh wool and flax and worketh willingly with her hands. Ea caută lână și și lucrează cu plăcere cu mâinile ei. She is like the merchant ships, she bringeth her food from afar. Ea este precum corăbile comercianților de departe și aduce mâncarea. Now, this thought Această is idee actually what is said, has the most said about it. este ceea ce are mai mult spus despre aceasta. And so if I can take those two verses and try to condense them to one idea, Dacă pot să iau aceste două versete și să le condensez într-o idee, it's that she is the kind of woman este că ea este acest fel de femeie who's not afraid to get her hands dirty care nu este frică să se murdărească pe mâini for the sake of her home. din cauza casei ei. She's also the kind of woman De asemenea, este acea fel de femeie who's willing to go out of her way care este voioasă să treacă peste voia ei for the benefit of her home. pentru beneficiul casei ei. Now, if you don't understand the verse about the merchant ships, Dacă nu înțelegi despre corăbi, I can put this one easy. pot să spun în așa fel. If you ask me Dacă mă întreb pe mine what stuff cost, cât costă lucrurile, for the most part, I have no earthly idea. pentru majoritatea părții nu am nicio idee. Unless it's stuff for the church, I don't know. Numai dacă sunt lucrurile pentru biserică, nu Because I don't normally buy it. cunosc, că nu le cumpăr în mod normal. I give Lori money at the beginning of the month, La începutul lunii dau lor bani and then she goes and buys what she needs to for the house. și acum merge și cumpără ce are nevoie pentru casă. And I told her a long time ago Și i-am spus de demult, that if she saves money, dacă salvează bani, keep whatever she saves and use it for what she feels fit. să țină ceea ce salvează și poate să folosească ce vrea ea. Now, at this point, I don't think she's ever come back to me for more. Acum nu cred că a venit niciodată să ceară mai So I have no idea what she does. și nu am nicio idee ce face. But I know this. Dar știu aceasta. Ask her any product you want to, Întreabă despre orice produs and ask her where the best store to buy that și is. întreabă unde este cel mai bun magazin de unde să cumpere. She knows. Le știe. There's other ladies around here that are like that too. Sunt alte femei de aici, în jur, care sunt la fel. But I think she knows better than what the stores know with how they sell it. Cred că știe mai bine decât magazinul știe cum le vinde. Because like the merchant ships, Ca corăbile comercianților, who are willing to travel to get the right deal, care sunt voioase să călătorească, să primească cea mai bună afacere, she's willing to hop on a bicycle. ea este voioasă să sară pe bicicletă, She's willing to wait until we're on that side of town. ea este voioasă să aștepte până suntem în partea cealaltă de oraș. She's trying to make sure that she's doing the best for her family. Încearcă să fie sigură că dă cel mai bun pentru familia And ei. not just being wasteful. Și nu doar să fie cheltuitoare. So those two things actually go hand in hand together. Aceste două lucruri merg de fapt mână în mână. The idea of a woman who is careful Această idee ca o femeie care are grijă to not take advantage să nu ia avantaj of having a husband who is a provider. de a avea un soț care alimentează. That she does that by doing her own part around the house Să face aceasta prin a face partea ei în casă and by not wasting. și prin a nu risipi. Now, I say most of these verses are going to deal with that idea in one way or another. Majoritatea din aceste versete va avea de face cu această idee de o parte și de alta. That it describes her as being wise. Care descrie că este înțeleaptă. I don't know how you can translate the word frugal, but careful with money. Dar grujulie cu bani. And being industrious, a hard worker. Și fie industrioasă. Not lazy.
și nu puturoasă. Not the kind of wife who wakes up at 12 o'clock and then goes and drinks a coffee. Nu acel fel de femeie care se trezește la 12, merge după aia să bea o cafea And relaxes for about 2 hours. și se relaxează pentru 2 ore And then right before her husband comes și home, chiar după ce vine soțul ei acasă, decides that she needs to get up and do 1 or 2 things so it looks like she was doing something. decide că face un lucru sau doi ca să se simte că a făcut ceva. That's the kind of thing that's being discussed here. Aceste fele de lucruri care sunt descrise aici. So, some verses that go with this thought Câteva versete care merg cu aceasta are, for idee. example, verse 16, 17, 18, Versetul 19. 16, 17, 18, ca exemplu. It says, she considereth the field and buyeth it with the fruit of her hands, she planted the vineyard. Ea are în considerare un câmp și îl cumpără cu rodul mâinii ei să dește o vie. You notice that in these verses I'm getting ready to read to you, Observ că în aceste versete care mă pregătesc să le spun, that she's not taking money from the family to do this. ea nu ia bani de la familie să facă așa. Everything she's doing, Tot ce face ea, she's doing of the fruit of her hands. face cu rodul mâinilor ei. You know, she went out and saved money to do this. Ea a salvat banii să facă aceasta. Let me give one example for Să-ți dau un this. exemplu pentru aceasta. My old boss of the place I worked before I come here, Șeful meu, înainte ca să vin aici, his mother mama lui decided that she wanted to help their family. a decis că ea vrea să-și ajute familia. Now, his father was one of the best mechanics, Tatăl său era unul din cei mai buni mecanici, probably in our state. probabil din statul nostru. That's a pretty big area. Este un loc foarte mare. So they weren't short for money. Nu erau, aveau bani. Their children were all taught to work, Copiii lor erau toți învățați să lucreze. and so they were working by the time they were teenagers. Munceau din timp ce erau tineri, adolescenți. So again, they weren't short for money. Nu duceau lipsă de bani. But she wanted to do the best of her ability, her part. Dar ea a vrut să facă din ce mai bun din abilitatea ei, din partea ei. So she saved a little money. A salvat ceva bani She bought chickens. și a cumpărat pui. She started gathering the eggs. A început să strângă ouăle. She sold them to the neighbors. Le-a vândut la vecini. She used that money A folosit acești bani to invest in a few other things like să that. investească în alte lucruri ca așa. She never had to spend any of that money that she got from this, Niciodată nu a trebuit să cheltuie banii aceștia care i-a primit. because her husband, like I said, was a great provider. Din cauza că soțul ei era unul care alimenta. When she died, Când ea a murit, she had enough money saved ea a avut îndeajuns de mulți bani salvați, that she could have bought houses for her kids. că ea a putut să cumpere case pentru copiii She ei. could have done anything she wanted to. Putea să cumpere orice ce vrea. I mean, she was rich when she died, Ea era bogată când a murit. but it's because she took initiative. Dar din cauza că a luat inițiativa And instead of just simply taking and saying, I've got a husband that provides, și în loc doar să iei să spune că am un soț care are grijă, she said, I want to do something for my home as well. ea a spus că eu vreau să fac ceva pentru casa mea de asemenea. She never went out to eat at restaurants. Niciodată nu a mers să mănânce la She restaurante. was very careful to never waste any money. Era foarte grijulie să nu cheltuiască bani. In her entire life, she never ate at a fast food restaurant. Și în întreaga ei viață nu a mâncat niciodată la fast food. Now, I have to be careful using them as a good example, Trebuie să fiu grijulie să le folosesc ca un exemplu bun. because as much as I love her sons, they're great guys. Atât de mult cât îi iubesc pe fiii ei sunt bărbați foarte buni. At least one of them Cel puțin unul dintre ei has to learn to let go of money a little bit. trebuie să învețe să lasă cu bani un pic. I used to make fun of him Obișnuiam să râd un pic de el. that if you walked in our business and wanted to find him, Dacă mergeai în afacerea noastră să râzi un because it was a huge building, și din cauza că era o clădire so it mare, may take you a long time to find him if you look. poate va trebui o grămadă de timp să-l găsești. I would say all you have to do is take 1 cent out of your pocket, Aș zis că tot ce trebuie să faci este să-ți iei un cent din buzunar, shake it a little bit, să-l zgulbi un pic and he will smell it and he will come. și apoi el ar fi mirosit și ar fi venit. If that doesn't work, drop it and he'll hear it. Dacă acesta nu funcționează, să-l scapi și apoi el îl aude. Now, he forgives me for that because I used to say it in front of him. But. El mă iartă pentru aceasta, din cauza că obișnuiam să spun aceasta în față. So I understand there's a point where you can take some stuff too far. Eu înțeleg că este un timp care poți să iei lucrurile prea departe. But she is a great example of a woman Dar ea este acel fel de exemplu de femeie who, instead of taking advantage of what benefits were in her home, în loc să iei avantaj de beneficiile care le are în casa ei, she decided to add to the home. ea decide să adauge.
She decided to do whatever she could to be a blessing to her family. decide să facă orice ce poate să fie o binecuvântare familiei ei. So there were times. Erau dăți. It's not fair to say she never spent the money. Nu este corect să spun că ea niciodată nu și-ar fi cheltuit bani. Because there were a few times when they had needs. Erau câțiva dăți când ei aveau nevoie. That she had the money right there. They never had to go to a bank or anyone for it. Și ea a avut bani acolo și niciodată ei nu ar trebui să ducă la bancă sau undeva. So that's an example of what he's describing. Acesta este exemplu despre ce descrie. Is the kind of woman Este acel fel de femeie that instead of being content în loc să fie mulțumită, to again wake up at 12, drink a coffee din for nou 2 hours, să trezească la 12, să bea o cafea pentru 2 ore, wants to do something for her home. ea vrea să facă ceva pentru viața ei. It wants to be a productive part of it. Vrea să fie o parte productivă. So we were reading in verse 17 now. Citeam versetul 17 acum. She girdeth her loins with strength and strengtheneth her arms. Ea își încinge șalele cu putere și își întărește brațele. She perceiveth that her merchandise is good, her candle goeth not out by night. Ea pricepe că produsele ei sunt bune, candela ei nu se stinge noapte. She layeth her hands to the spindle, and her hands hold the distaff. Ea își pune mâinile pe furcă și mâinile ei țin fusul. So what is being taught throughout these Ce passages ne este învățat din aceste versete, is pasaje, what I was already describing. este ceva ce am descris deja. That she's not a lazy person. Ea nu este o femeie leneșă. When it's nighttime and there's still work to do, Când este timp de seară și încă este muncă de făcut, her candle doesn't go out, she's still there. candela ei nu se stânge, ea este încă acolo. If getting the job done means getting your hands a little dirty, Dacă să termini treaba înseamnă să ai mâinile un pic murdare, she's not afraid she's going to break a nail. ei nu este frică că își va rupe o unghie. She learns how to do it and she gets her hands in. Învață cum să facă și își pune mâinile acolo. That's what he's describing. Aceasta este ce descrie. He's describing the kind of woman who actually wants to be a productive part of the home. Descrie acel fel de femeie care vrea să fie productivă în casa ei. Then verse 24 through 26 goes with this good. Versetul 24, 25, 26 merge cu aceasta. She maketh fine linen and selleth it, and delivereth girdles unto the merchant. Ea face stofe fine de ei și le vinde și dă comerciantului brâie. Strength and honor are her clothing, and she shall rejoice in time to come. Putere și onoare sunt îmbrăcămintea ei și ea se va bucura de ziua care vine. She openeth her mouth with wisdom, and in her tongue is the law of kindness. Ea își deschide gura cu înțelepciune și pe limba ei se află legea bunătății. Now that last verse brings several things together. Acest ultim verset aduce câteva lucruri împreună. But this is still just a continuation of the thought. Dar încă aceasta este continuare la această idee. That she finds ways to be productive, Ea găsește căi să fie productivă, finds ways to contribute to the home. să găsească căi cum poate să contribuie casei. I can say this, Eu pot să spun aceasta. going in line with what I preached about this morning. Mergând în linie cu ceea ce am predicat în această dimineață, The honorable thing for a wife to do cel mai onorabil lucru ca o soție să facă is to be the keeper of the home. este să fie cea care ține casa. God never intended for women to be the ones who are the providers. Dumnezeu niciodată nu a făcut ca femeile să fie cele care alimentează casa. Society come up with that. Care să aibă societatea a făcut aceasta. Society started telling women that you're less than a man. Societatea a început să spună femeilor că ele sunt mai puțin, mai prejoase decât If you don't act, think, and dress like a man. Dacă nu acționează, se gândesc și se îmbracă ca bărbații. And so little by little, Un pic de un pic, men were told we got to be more like women. la bărbați le-a fost spus că noi trebuie să arătăm un pic mai mult ca femeile. Women were told they have to be a little more like men. Femeilor le-a fost spus să arate mai mult ca bărbații. And now we live in a world where people don't even know what they are anymore. Și acum trăim într-o lume care oamenii nu mai știu ce sunt. That's not God's doing. Acesta nu este ceea ce Dumnezeu face. That's sin's doing. Acesta este ceea ce păcatul face. That's the wicked age that we live in. Acesta este vremea urcioasă. But it might surprise you to know that that's not new. Dar poate te surprinde și să înțelegi că acesta nu este nou. Most of those problems have come up over and over again throughout history. Majoritatea din aceste probleme au venit ori și după ori în toată istoria. So what I'm saying is Ce this. spun este, In no part of this nici o parte din aceasta is he teaching that this woman should be the provider for her nu home. ne învață că această femeie ar trebui să fie cea care își alimentează casa. We know God's plan. Noi știm planul lui Dumnezeu. And everything in this passage points to Și this. tot acest pasaj ne direcționează spre That aceasta. she has a good husband Că ea are un soț bun, who's willing to be a leader and provider and care protector. este voios să fie un conducător, cel care alimentează și un protector.
But she's not the kind of woman who's willing to sit at home Dar ea nu este cel fel de femeie care este voioasă să stea acasă and take advantage of și it. să ia avantaj de aceasta. And say, well, I changed the diaper today. That's my part. Mi-a schimbat un pempers astăzi, aceasta mi-a terminat treaba. Because it is a sad thing. Din cauza că este un lucru trist. When people get enough of God's plan right, Când oamenii fac de ajuns din planul lui Dumnezeu corect, that the man is the provider, că bărbatul este cel care aduce, the wife is there to run the home, so to speak, femeia este cea care se îngrijește de casă and the man's doing the providing, și bărbatul face are grijă de but he alimentare. comes home to a house that's a disaster. Dar vine acasă la o casă care este un dezastru. That's just as bad in many ways Este atât de rău în multe feluri as when a wife has a husband who doesn't want to take care of her and the kids. ca atunci când o femeie are un soț care nu vrea să aibă grijă de ea și de copiii ei. So, to put it simply, Să spun în simplu, she's not the kind of woman who takes advantage of that thing. ea nu este cel fel de femeie care ia avantaj de acestea. Then verse 15, Versetul 15, we're told that she rises also while it is yet night and giveth meat to her household and a portion to her maidens. ea se trezește când este încă noapte și dă mâncare casei ei și o porție servitoarelor. I say that she is someone who has a servant's heart for her house. Eu spun că ea este cea care are o inimă de servit pentru casa ei, de servitoare. Now, this is another thing people don't like to talk about these days. Acesta este un alt lucru care oamenilor nu le plac să vorbească în aceste zile. But there is nothing wrong with having a servant or ministering heart. Dar nu este nimic să ai o inimă de servit. Our Savior, who spoke the very world into existence, Salvatorul nostru care a vorbit lumii acestei în got down on his existență, a mers pe genunchii lui and washed the feet of his disciples. și a spălat picioarele discipolului. He didn't wait on people to break bread, he broke it and fed them. El nu aștepta ca oamenii să îi rupă pâine, el a rupt-o și i-a hrănit. You study the Bible, Studiază Biblia and you'll notice that our Savior, și vei observa că Salvatorul especially when you read the Gospel of Mark, în special când citește Evanghelia lui Marcu, was in every way a servant. era în nu știu ce fel un servitor. He very much lived as a servant. El a trăit foarte mult ca un servitor. He put the care and the needs of others before himself El a so pus often. grija și nevoia altora înaintea lui. Let me even just put it this way. Lasă-mă să spun în așa fel. One of the reasons why we fail in most stuff we try Unul dintre motivele care noi ieșuăm în multe lucruri care le încercăm is because we don't do this. este din cauza că noi nu facem aceasta. You know, when it comes to marriage, Când vine vorba despre căsătorie, as desperately important as it is atât de disperat și important cât este, that you marry the right man or the right woman, ca să te căsătorești cu soțul sau soția perfectă, corectă, if you want a good marriage, dacă vrei o căsătorie bună, it's also just as important este de asemenea atât de important that you put the care and the need of that person above yourself. ca să pui grija și nevoia acelei persoane deasupra ta. In fact, let me put it this way. Lasă-mă să spun în așa fel. You want to know how to get the best out of anything in life? Vrei să ai cel mai bun din orice ce în viață? Stop putting yourself above everyone else. Să te oprești să te pui pe tine asupra tuturor. You want to know how to get the best out of your relationship with God? Vrei să știi cum să iei cel mai bun din relația ta cu Dumnezeu? Put Him first. Pune pe El primul. In fact, you want to know how to get the best out of life? Put God first. De fapt, dacă vrei să știi cum să iei cel mai bun din viață, să-L pui pe But you Dumnezeu. want to know how to have a better marriage? Dar vrei să știi cum să ai o căsătorie mai bună? Put your spouse before yourself. Pune soțul sau soția ta înaintea ta. You want to know how to be a better parent? Vrei să știi cum să fii un părinte mai bun? Put your children before yourself. Pune copiii tăi înaintea ta. You want to know how to be good at anything? Vrei să știi cum să fii bun în la orice, în orice? Stop putting yourself first. Să te oprești să te pui pe tine primul. It's not wrong to be a servant. Nu este nimic greșit să fii un servitor. If we would do a little more of that, Dacă noi am face un pic mai mult de aceasta, we would be much better off. noi am fi mult mai bine. Most of our problems are because we're so busy caring about our rights Majoritatea din problemele noastre este din cauza că suntem atât de ocupați să ne pese de drepturile and our noastre desires, și dorințele noastre and we have no concern for anyone else and how we affect them. și nu avem nicio îngrijorare despre alții și cum aceasta îi afectează pe ei. So she's the kind of lady who gets up while everybody else is still asleep, Ea este cel fel de femeie care se scoală atunci când
când toți dorm, and she gets breakfast ready. și pregătește micul dejun. So before her husband goes out to work, he has something to eat. Înainte ca soțul ei să plece la serviciu, el are ceva de mâncat. That's what that passage said. Acesta este pasajul ce se spune. In fact, it takes it as far as to say that she prepares some food for the servants of the house as De well. fapt, se duce mai departe și spune că ea pregătește o masă și pentru servitorul ei. And just imagine how nice it would be for Joe Imaginează cât de frumos va fi ca Joe if when she gets to work, când ea se duce la muncă, her customers have already prepared breakfast for her and she gets to eat before she clienții starts. ei deja îi fac micul dejun pentru ea și ea poate să mănânce. Because that's the kind of lady it's describing. Din care că așa este felul în care de femeie care o That's why I say that statement about the law of kindness being in her lips De aceea că spune legea bunătății este prin buzele sale. ties a lot of these things together. Leagă multe din aceste lucruri împreună. But I'll give you some other verses about her having a servant's heart. Îți voi da câteva alte versete care arată că are o inimă a unui slujitor. Verse 21 Versetul 21 says she is not afraid of the snow for her household, for all her household are clothed with scarlet. ea nu se teme de zăpadă pentru casa ei, fiindcă toți ei casei ei sunt îmbrăcați cu stacojii. You see, what's being taught in this Ce ne este învățat aici is that when it comes to her house, este că vine vorba despre casa ei. she's not worried about their safety, so to speak, Ea nu este îngrijorată despre siguranța lor. because she's already taken care of them. Din cauza că ea deja are o grijă de ei. Now, people will give you a lot of spiritual answers as to what this means. Oamenii îți vor da ție multe răspunsuri spirituale despre ce înseamnă aceasta. And that's fine, because you can find them in the Bible. Și acesta este ok din cauza că poți găsești în Biblie. But if you're just to keep this simple, Dar dacă să ținem simplu, when her children go out to play in the snow, când copiii ei se duce afară să joace în zăpadă, they're wearing red. ei se îmbrăcau în roșu. She's not worried about losing them, Ea nu se îngrijorează ca să-i piardă. because she's already taking care of her family. Din cauza că ea deja are grijă de copiii. She's already concerned with the needs of her home. Deja este îngrijorată despre nevoile casei ei. And then verse 27 Și apoi versetul 27 says, she looketh well to the ways of her household, and eateth not the bread of idols. ea veghează căile celor din casa ei și nu mănâncă pâinea trândăviei. It says she's not lazy. Spune că nu este leneșă. Not eating the bread of idols means she's not sitting around doing nothing. De a nu mânca pâinea trândăviei înseamnă că nu stă și nu face nimic. But instead she's looking very carefully at what she can do for the benefit of her Dar home. în loc de aceasta se uită foarte cu grijă despre cum poate să fie benefică casei ei. That's why, for me, De aceea pentru mine, the house can be a disaster, casa mea poate să fie un dezastru and I'll barely notice it. și aproape cu greu observ. But for Lori, there can be a fingerprint on one of the cabinets and she cannot sleep. Dar pentru Lori poate să fie o amprentă de deget pe un dulap și nu poate să doarmă. Because she is concerned with that. Din cauza că ea este îngrijorată despre asta. She doesn't take that lightly. Ea nu ia acest lucru ușurate. In fact, she loses sleep over some things she probably shouldn't. De fapt, își pierde somnul pentru câteva lucruri care nu ar trebui. Because she doesn't take the care of our home lightly. Din cauza că nu își ia grija casei ei un fel ușurat. And finally, verse 29 through 31. Și în versetul 29 și până la 31. Many daughters have done virtuously, but thou excellest them all. Multe fiice s-au purtat virtuos, dar tu le întrești pe toate. Favor is deceitful and beauty is vain, but a woman that feareth the Lord, she shall be praised. Favoarea este înșelătoare și frumusețea este deșartă, dar o femeie care se teme de Domnul va fi lăudată. Give her the fruits of her hands, and let her own works praise her in the gates. Dă-i din rodul mâinilor ei și să o laude la porți propriile ei fapte. If I can put it this way, Dacă pot să spun în așa fel, the thing that has made her such a great woman lucrurile care au făcut-o pe ea să fie așa is that she fears o God. femeie minunată este că se teme de Dumnezeu. Her fear of the Lord, Frica ei teama ei de the Domnul. fact that she takes him seriously, Faptul că ea le ia pe Dumnezeu serios. that her God is not just some idea or idol, Că Dumnezeul ei nu este doar un idol sau o idee, but someone who impacts the every way that she lives her life, dar este cineva care are impact în toate lucrurile care este în viața ei, the way she acts and dresses, felul în care ea acționează, se the way she îmbracă, takes care of her home, felul în care ea are grijă de casă ei, whether she's willing to sit around and be lazy, dacă este voioasă să stea și să fie leneșă,
I mean, because she takes her God seriously, Din cauza că ea le ia pe Dumnezeu în mod serios, He affects every detail of her life. afectează fiecare detaliu din viața ei. And that's what makes her into the woman she Și is. aceasta este ce o face pe ea femeia care este. If I can just take it and simplify it to that, that's the answer. Doar trebuie să le simplific în aceasta acesta este răspunsul. If you want to be all the things described here, Dacă vrei să fii toate lucrurile care sunt descrise aici, then you need to first start taking God seriously enough atunci în primul rând trebuie să le iei pe Dumnezeu îndeajuns de serios. that whatever He tells you, Că tot ce spune, you take it to heart. să duci în inimă. You don't just let it go in one ear and out the other. Să nu lași să intre pe ureche și să iese pe cealaltă. You don't be a forgetful hearer, Să nu fii un auzitor care uită, but a doer of the word. dar unul care face. Because if your God is real and serious to you, Că dacă Dumnezeul tău este real și serios pentru tine, then it will affect the way you live your life. atunci îți va afecta felul în care îți vei trăi viața. And little by little, He'll shape you into this. Și un pic te va forma în această femeie. That's what He'll do for a woman. Aceasta este ce va face pentru o femeie And you find plenty of verses of what He'll do for men. și vei găsi multe versete ce va face pentru un bărbat. Since it's Mother's Day, I'll let the men off on that. Dar din cauza că este ziua mamelor, vă lăsa bărbații deoparte.